Bună ziua și bine v-am găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii noastre, unde abordăm subiecte fierbinți cu impact direct asupra vieții dumneavoastră de zi cu zi. Astăzi vom discuta despre o temă de o importanță crucială, care poate afecta, sau chiar pune în pericol, stabilitatea financiară a multora dintre dumneavoastră, în special a celor care se bazează pe pensie ca sursă principală de venit. Voi vorbi deschis, fără ocolișuri, despre o realitate dură: deducția datoriilor din pensie și, mai exact, cine sunt cei la care executorii judecătorești ar putea ajunge literalmente deja de luni. Nu este o sperietoare, nu este o glumă, este o avertizare serioasă pe care trebuie să o luați în considerare cu maximă seriozitate. Informația pe care o voi împărtăși astăzi este de o valoare inestimabilă, un ghid esențial pentru a vă proteja veniturile și a înțelege exact ce se întâmplă în spatele ușilor închise ale sistemului juridic și financiar. De aceea vă rog să fiți extrem de atenți și să urmăriți acest material până la capăt. Nu uitați să apăsați butonul de like și, mai important, să vă abonați la canalul nostru chiar acum pentru a fi mereu la curent cu informațiile care vă pot salva de la situații neplăcute. Core of the problem. Cum era înainte și ce s-a schimbat acum? Pentru a înțelege pe deplin gravitatea situației actuale, este imperios necesar să facem o scurtă incursiune în trecut, să vedem cum funcționa sistemul de recuperare a datoriilor din pensii și ce anume s-a modificat, transformând acest peisaj într-unul mult mai ostil și mai implacabil pentru pensionari. În urmă cu câțiva ani, procesul de executare silită asupra pensiilor era într-adevăr mai anevoios și, să spunem, mai puțin eficient din perspectiva creditorilor. Nu spun că era imposibil, dar existau mai multe bariere, mai multe etape administrative și, adesea, o birocrație stufoasă care încetinea considerabil demersurile. Executorii judecătorești trebuiau să depună eforturi considerabile pentru a obține informații detaliate despre veniturile pensionarilor, să notifice personal fiecare pas, iar comunicarea cu casele de pensii nu era întotdeauna una fluidă sau rapidă. Exista parcă o oarecare reticență, o abordare mai precaută în a atinge direct principala și adesea unica sursă de subzistență a persoanelor vârstnice. Pensiile erau privite într-un fel ca o zonă quasi-protejată, un sanctuar financiar greu de penetrat, cel puțin pentru datoriile minore. Această percepție însă a fost, din păcate, demontată sistematic în ultimii ani. Ce s-a schimbat atunci? Ei bine, sistemul a suferit modificări substanțiale, o serie de ajustări legislative și procedurale menite, chipurile, să eficientizeze procesul de recuperare a datoriilor și să acorde creditorilor un acces mult mai rapid și mai facil la veniturile debitorilor. Această eficientizare însă se traduce, pentru mulți dintre dumneavoastră, într-o vulnerabilizare sporită a veniturilor, în special a pensiilor, care, pentru o mare parte a seniorilor noștri, reprezintă unicul sprijin financiar. Legislația a devenit mult mai clară în privința mecanismelor de executare silită asupra veniturilor periodice, iar colaborarea dintre instituții, mă refer aici la instanțe, la executorii judecătorești și mai ales la casele de pensii, a fost digitalizată și simplificată într-o măsură alarmantă. Acum, informațiile despre datoriile dumneavoastră, odată ce au ajuns în faza de executare silită printr-o hotărâre judecătorească definitivă, sunt mult mai ușor de accesat de către executorii judecătorești. Aceștia pot solicita direct Casei Naționale de Pensii Publice sau Caselor Teritoriale de Pensii instituirea unei popriri asupra pensiei, iar răspunsul vine, de cele mai multe ori, într-un timp record. Nu mai este nevoie de acele demersuri îndelungate sau de acea luptă cu birocrația. Sistemul este acum un mecanism bine uns, extrem de rapid și pentru debitori extrem de puțin iertător. Practic, odată ce o hotărâre judecătorească devine definitivă și se obține un titlu executoriu, calea către pensia dumneavoastră este deschisă și, adesea, acțiunea de poprire poate fi instituită într-un timp scurt, uneori chiar înainte ca debitorul să înțeleagă pe deplin ce îi se întâmplă. Aceasta este realitatea dură a prezentului și de aceea este vital să fiți pregătiți și informați. Detaliat, ce trebuie să știți, cine ar trebui să se îngrijoreze și cine nu. Acum că am stabilit contextul, haideți să detaliem cine ar trebui cu adevărat să-și facă griji și cine poate răsufla ușurat, cel puțin pentru moment.
Este crucial să înțelegeți că nu orice datorie sau orice situație vă va pune pensia în pericol, dar lista este destul de extinsă și variată. Cine ar trebui să se îngrijoreze? Practic, orice pensionar care are datorii neachitate și pentru care există deja un titlu executoriu ar trebui să fie în gardă. Ce înseamnă titlu executoriu? Ei bine, este un document legal emis de o instanță de judecată sau de o altă autoritate competentă, cum ar fi un notariat pentru contracte de credit, care ateste existența unei datorii și conferă dreptul creditorului de a demara procedura de executare silită. Fără un titlu executoriu, executorul nu poate face absolut nimic. Dar odată ce acest document există, drumul este deschis. Să explorăm câteva exemple concrete, cu cifre și situații reale, pentru a înțelege mai bine. Exemplul 1. Datorii la utilități uitate sau ignorate. Să o luăm pe doamna Maria, o pensionară de 70 de ani, cu o pensie lunară de 2000 de lei. Cu aproximativ 3 ani în urmă, doamna Maria a avut o dispută cu furnizorul de energie electrică legată de o factură de 300 de lei pe care a considerat-o eronată și a refuzat să o plătească, crezând că problema se va rezolva de la sine. Din păcate, lucrurile nu au stat așa. Furnizorul de energie a inițiat acțiune în instanță, a obținut o hotărâre judecătorească definitivă și un titlu executoriu. Între timp, cei 300 de lei s-au transformat într-o sumă considerabil mai mare din cauza dobânzilor de întârziere, a penalităților contractuale și mai ales a costurilor de judecată și a onorariilor executorului judecătoresc. Astfel, datoria inițială de 300 de lei a ajuns în mod șocant la 1500 de lei. Executorul a trimis o somație la adresa doamnei Maria pe care, din păcate, aceasta a ignorat-o sau nu a înțeles-o pe deplin. Următorul pas a fost notificarea casei de pensii pentru instituirea unei popriri. Conform legii, pentru datoriile obișnuite, cum sunt cele la utilități, se poate reține maximum o treime din pensie. Asta înseamnă că, din pensia doamnei Maria de 2000 de lei, lunar îi se vor reține aproximativ 666 de lei până la acoperirea integrală a datoriei de 1500 de lei. Deci, într-un pic mai mult de 2 luni, datoria va fi achitată, dar doamna Maria va rămâne cu doar 1334 de lei lunar în această perioadă. Imaginați-vă impactul asupra bugetului său doar pentru o datorie minoră ignorată. Exemplul 2. Credite mici la IFN-uri sau bănci. Un alt caz frecvent este cel al domnului Ion, un bărbat de 65 de ani cu o pensie de 2500 de lei. Domnul Ion a contractat un credit de nevoi personale în valoare de 5.000 de lei de la o instituție financiară nebancară, IFN, cu o rată lunară de 300 de lei. Din cauza unor probleme de sănătate neprevăzute, a avut dificultăți financiare și nu a mai putut plăti ratele timp de 3 luni. Chiar dacă suma creditată inițial era relativ mică, contractele cu IFN-urile sunt de regulă cunoscute pentru dobânzile și penalitățile mari în caz de întârziere. Astfel, datoria de 5.000 de lei plus 3 rate neplătite a ajuns la un total de 8.000 de lei, incluzând dobânzile acumulate, comisioanele de întârziere și costurile de recuperare. IFN-ul a apelat la un avocat, a obținut rapid un titlu executoriu și a sesizat un executor judecătoresc. Executorul a procedat la fel ca în cazul doamnei Maria, instituind poprire pe pensia domnului Ion. Din cei 2500 de lei pensie, îi se vor reține lunar aproximativ 833 de lei, o treime, până la stingerea datoriei de 8000 de lei. Asta înseamnă că domnul Ion va avea de plătit datoria timp de aproape 10 luni, timp în care va trăi cu o pensie redusă la 1667 de lei. Exemplul 3. Datorii rezultate din pensii alimentare neplătite. Acesta este un caz special și adesea mult mai grav. Să presupunem că domnul Vasile, un pensionar de 68 de ani cu o pensie de 2200 de lei, are o datorie acumulată pentru pensia alimentară a copilului său dintr-o căsătorie anterioară, în valoare de 10.000 de lei. În cazul datoriilor de pensie alimentară, legea permite o reținere mult mai mare din veniturile lunare, putând ajunge chiar și până la jumătate din venitul net. Prin urmare, din pensia de 2200 de lei a domnului Vasile, îi se pot reține lunar până la 1100 de lei, pentru o perioadă de aproximativ 9 luni, până la achitarea integrală a sumei. Acest lucru lasă domnului Vasile doar 1100 de lei pentru a-și acoperi toate cheltuielile lunare, o sumă extrem de dificil de gestionat.
Este important de reținut că, în cazul pensiilor alimentare, protecția legii este mult mai mică pentru debitor, prioritizând binele copilului. Exemplul 4. Datorii fiscale sau amenzi neplătite. Nu trebuie să uităm nici de datoriile către stat sau autoritățile locale. Să luăm cazul doamnei Elena, o pensionară de 72 de ani cu o pensie de 1800 de lei. Ea a primit o amendă de circulație în valoare de 500 de lei acum un an, pe care a uitat complet să o plătească. Între timp, amenda a fost majorată cu penalități de întârziere și a fost transmisă organelor de executare fiscală. Deși nu este un executor judecătoresc în sens clasic, organul fiscal, ANAF sau Direcția de Taxe și Impozite Locale, are aceleași drepturi de a institui poprire asupra veniturilor. Datoria doamnei Elena cu penalități a ajuns la 700 de lei. Din pensia sa, îi se va reține o treime, adică 600 de lei lunar, până la acoperirea integrală a datoriei. Va fi o reținere relativ scurtă, dar impactul asupra veniturilor sale lunare va fi resimțit. Cine nu ar trebui să se îngrijoreze? În general, nu ar trebui să vă îngrijorați dacă nu aveți datorii sau dacă datoriile dumneavoastră sunt în stadiul de dispută și nu a fost încă pronunțată o hotărâre judecătorească definitivă. De asemenea, dacă datoria este prescrisă și ați invocat prescripția în instanță, sunteți protejat. Vom detalia acest aspect crucial în secțiunea următoare. Important de reținut este că fără un titlu executoriu valabil, pensia dumneavoastră este în siguranță de acțiunile executorilor. De asemenea, nu se pot institui popriri pe pensii sociale minime garantate sau pe anumite ajutoare sociale care sunt considerate venituri absolut necesare pentru trai și sunt protejate prin lege de executare silită. Main Part 2. Excepții de la reguli, capcane și nuanțe mai puțin evidente. Acum că am parcurs scenariile comune, este esențial să aprofundăm aspectele mai puțin evidente, acele excepții, capcane și nuanțe juridice care pot face o diferență majoră în modul în care vă afectează o executare silită pe pensie. Legislația, oricât de clară ar părea la prima vedere, ascunde adesea detalii și particularități care pot schimba radical situația unui pensionar. Excepții de la regulile generale. 1. Pensii și ajutoare sociale protejate. Nu toate sumele primite de la stat pot fi supuse executării silite în aceeași măsură. Anumite categorii de venituri, cum ar fi pensia socială minimă garantată, actualmente valoarea aceasta este periodic ajustată și trebuie verificată la momentul consultării legii, sunt, prin natura lor, considerate un venit absolut necesar pentru subzistență și, prin urmare, sunt protejate de executare silită. Asta înseamnă că, dacă pensia dumneavoastră netă se situează la nivelul sau sub acest prag, executorul nu va putea reține nimic. Este un aspect deosebit de important pentru pensionarii cu venituri foarte mici. Pe lângă pensia socială minimă, există și alte ajutoare sociale specifice, cum ar fi ajutoarele de urgență, anumite indemnizații pentru persoanele cu dizabilități severe, care sunt de asemenea exceptate de la executare silită. Este vital să verificați exact natura veniturilor dumneavoastră și să cunoașteți aceste excepții. 2. Venitul minim garantat rămas după reținere. Chiar și în cazul pensiilor mai mari, legea prevede că nu se poate reține o sumă atât de mare încât să vă lase cu un venit sub anumite praguri minime. Astfel, dacă se aplică o poprire de o treime sau chiar jumătate, iar suma rămasă din pensia dumneavoastră ar fi mai mică decât salariul minim net pe economie, sau în anumite cazuri salariul minim net plus jumătate din acesta pentru situații speciale, cum ar fi pensiile alimentare, reținerea va fi ajustată astfel încât să vă rămână un minim de subzistență. Această prevedere este menită să prevină situațiile de sărăcie extremă cauzate de executarea silită, asigurând că debitorul are totuși o sumă minimă pentru nevoile de bază. Trebuie să fiți conștienți de acest drept și să-l invocați dacă este cazul. 3. Prescripția datoriilor. Acesta este un aspect fundamental și o capcană pentru mulți creditori și executori. Majoritatea datoriilor civile au un termen de prescripție de 3 ani de la data la care datoria a devenit scadentă și exigibilă. Dacă creditorul nu a demarat nicio acțiune legală pentru recuperarea datoriei în acest interval, dreptul său de a solicita executarea silită se prescrie.
Însă, atenție, prescripția nu operează automat, adică nu este luată în considerare din oficiu de către instanță sau de către executor. Trebuie invocată de dumneavoastră. Dacă primiți o somație de executare silită pentru o datorie veche, este absolut esențial să consultați un avocat pentru a verifica dacă datoria nu este prescrisă și, dacă este cazul, să depuneți o contestație la executare invocând acest motiv. Multe executări silite sunt anulate pe motiv de prescripție, dar doar dacă debitorul acționează. Capcane și nuanțe mai puțin evidente. 1. Contul bancar pe care vă intră pensia. Mulți pensionari cred că, dacă pensia le intră într-un cont bancar, este protejată de executare. Parțial adevărat, parțial fals. Banca, odată ce primește o adresă de înființare a popririi de la executor, este obligată să blocheze sumele din cont până la concurența sumei datorate. Însă, legea prevede că, din contul pe care vă este virată pensia sau salariul, nu se pot reține sume care depășesc limitele prevăzute de lege pentru poprire. Astfel, dacă vă intră 2000 de lei pensie, banca va bloca doar partea care poate fi executată, o treime sau jumătate, în funcție de tipul datoriei, lăsându-vă acces la restul sumei. Problema apare atunci când în cont există și alte sume din alte surse care pot fi blocate integral sau când debitorul are mai multe conturi la bănci diferite și executorul înființează popriri pe toate. Este vital să monitorizați fluxul financiar și să fiți conștienți de aceste riscuri. 2. Ignorarea corespondenței oficiale. Aceasta este probabil cea mai mare capcană. Mulți pensionari, fie din neatenție, fie din speranța că problema va trece de la sine, ignoră scrisorile recomandate, somațiile sau citațiile primite de la instanțe, avocați sau executori judecătorești. Această ignoranță este extrem de periculoasă. Aceste documente reprezintă etape premergătoare sau chiar definitive ale procesului de executare. Dacă nu răspundeți, nu depuneți acte sau nu vă prezentați, veți pierde termene cruciale pentru a vă apăra drepturile. Procesul va continua în lipsa dumneavoastră, iar hotărârile se vor pronunța împotriva dumneavoastră, fără ca vocea dumneavoastră să fie auzită. Orice plic cu sigla unui avocat, a unei instanțe sau a unui executor trebuie deschis imediat și tratat cu maximă seriozitate. 3. Costurile executorului pot exploda datoria. Așa cum am exemplificat mai devreme, o datorie inițial mică poate deveni rapid o povară imensă din cauza costurilor de executare silită. Acestea includ onorariul executorului, cheltuielile de notificare, taxele de timbru, costurile de deplasare, dobânzile și penalitățile acumulate pe parcursul procesului. Toate aceste sume sunt adăugate la datoria principală și sunt recuperate tot de la debitor. Este un cerc vicios care transformă o problemă minoră într-un dezastru financiar. Acesta este un motiv în plus pentru a nu ignora niciodată o datorie, indiferent cât de mică pare. 4. Datoriile comune sau ale membrilor familiei. Dacă sunteți căsătorit și aveți datorii comune cu soțul, soția, ambii sunteți responsabili. Executorul poate să vizeze pensia oricăruia dintre voi. De asemenea, dacă ați girat un credit pentru un copil sau alt membru al familiei și aceștia nu mai plătesc, veți deveni debitor principal și pensia dumneavoastră va fi în pericol. Fiți extrem de prudenți înainte de a semna orice document de girare sau garanție. Responsabilitatea este una reală și cu consecințe directe asupra veniturilor dumneavoastră. 5. Dobânzile și penalitățile. Multe contracte de credit sau de servicii prevăd dobânzi penalizatoare sau penalități de întârziere, care sunt mult mai mari decât dobânda contractuală inițială. Acestea se pot acumula rapid, transformând o datorie gestionabilă într-o sumă imposibil de achitat. Verificați întotdeauna clauzele contractuale referitoare la dobânzile de întârziere. Înțelegerea acestor nuanțe nu este doar o chestiune de informare, ci o strategie de apărare. Fiind conștienți de aceste capcane și excepții, puteți acționa în cunoștință de cauză și vă puteți proteja pensia, care reprezintă pentru mulți singura ancoră de stabilitate. Practical advice. Pași specifici pe care ar trebui să-i faceți. Acum, probabil că vă simțiți copleșiți de toate aceste informații, dar nu intrați în panică.
Scopul acestui videoclip nu este să vă sperie, ci să vă echipeze cu instrumentele necesare pentru a acționa proactiv și a vă proteja. Există pași concreți pe care îi puteți face, acțiuni clare care, dacă sunt întreprinse la timp și corect, vă pot salva pensia sau, cel puțin, vă pot atenua impactul unei executări silite? Pasul 1. Nu ignorați niciodată corespondența oficială. Acesta este fără îndoială cel mai important sfat. Orice plic recomandat, orice notificare de la o bancă, un IFN, un furnizor de utilități, un avocat, o instanță sau, mai ales, un executor judecătoresc trebuie deschis imediat și citit cu mare atenție. Nu le lăsați deoparte, nu le aruncați, nu le ignorați în speranța că vor dispărea. Ele sunt semne prevestitoare ale unei probleme și conțin termene legale stricte în care trebuie să acționați. Absența unei reacții din partea dumneavoastră este interpretată de lege ca o acceptare tacită sau ca o renunțare la dreptul de a vă apăra. Notați-vă datele cheie: data primirii documentului, termenul limită pentru a răspunde sau a contesta. Pasul 2. Verificați cu atenție documentele primite de la executor. Dacă ați primit o somație de executare silită sau o adresă de înființare a popririi, primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să verificați ce datorie este vizată, care este suma exactă, datoria principală, dobânzi, penalități, cheltuieli de executare, cine este creditorul și, mai ales, în baza cărui titlu executoriu se realizează executarea. Executorul are obligația să vă comunice aceste informații. Cereți-i o copie a titlului executoriu și a întregului dosar de executare. Aveți dreptul să vedeți exact ce acte justifică demersul său. Un titlu executoriu poate fi o sentință judecătorească, un contract de credit semnat la notar, un titlu de creanță emis de ANAF, etc. Pasul 3. Acționați rapid și căutați consiliere juridică. Aici nu există loc de amânare. Termenele pentru a contesta o executare silită sunt de regulă foarte scurte, adesea de 15 zile de la data primirii primului act de executare. Dacă nu depuneți o contestație la executare în acest interval, dreptul dumneavoastră de a contesta este pierdut iremediabil și executarea va continua. Unde să mergeți și pe cine să întrebați? A. La un avocat specializat în executări silite. Acesta este cel mai important pas. Un avocat va putea analiza legalitatea titlului executoriu dacă există motive de contestație, cum ar fi prescripția datoriei, clauze abuzive în contract, calcul eronat al datoriei, nerespectarea procedurilor de executare, etc. Avocatul va redacta și va depune în numele dumneavoastră contestația la executare la instanța competentă. Investiția într-un avocat bun poate fi decisivă și vă poate salva o sumă mult mai mare pe termen lung. B. La Casa de Pensii. Puteți solicita Casei Teritoriale de Pensii de care aparțineți informații despre orice poprire instituită asupra pensiei dumneavoastră. Ei vă pot confirma dacă a fost înregistrată o poprire, care este suma reținută și cine este creditorul. C. La executorul judecătoresc, chiar dacă pare contraintuitiv, puteți discuta cu executorul, dar doar pentru a obține clarificări sau documente. Nu semnați nimic fără a înțelege pe deplin implicațiile și, de preferat, fără consultarea prealabilă a unui avocat. Executorul are datoria de a vă informa corect, dar rolul său este de a recupera datoria, nu de a vă proteja interesele. Pasul 4. Ce documente să colectați? Pentru a vă prezenta la avocat sau la instanță, veți avea nevoie de următoarele documente pe care trebuie să le pregătiți din timp. Toată corespondența primită de la executor judecătoresc, somații, adrese de poprire, încheieri. Titlul executoriu, hotărârea judecătorească, contractul de credit notarial, etc. Dacă nu îl aveți, cereți-l executorului. Decizia dumneavoastră de pensionare și, dacă este cazul, talonul de pensie. Extrase de cont bancar care arată sumele primite ca pensie și eventualele rețineri. Orice dovadă de plată pe care o aveți, referitoare la datoria respectivă, chitanțe, ordine de plată, extrase de cont. Contractul inițial în baza căruia a apărut datoria, contract de credit, de utilități, etc. Pasul 5. Redactarea contestației la executare. Contestația la executare este documentul juridic prin care vă opuneți demersurilor executorului.
Este o acțiune în instanță și trebuie să fie redactată conform legii, cu motive bine fundamentate și probe. Nu este un simplu "nu sunt de acord". Trebuie să conțină datele dumneavoastră și ale executorului, ale creditorului, numărul dosarului de executare, motivele concrete pentru care contestați executarea. Excel, datoria este prescrisă, titlul executoriu nu este valabil, calculul este greșit, au fost încălcate proceduri legale, clauze abuzive, etc. Probele pe care vă bazați. Semnătura și data. Această contestație trebuie depusă la judecătoria de la domiciliul dumneavoastră sau de la locul unde se află sediul executorului în termenul legal. Concluzie și ultimul îndemn. Dragii mei, am parcurs astăzi un subiect extrem de important și, recunosc, nu foarte comod. Dar este o realitate cu care se confruntă tot mai mulți pensionari, iar informația este, în acest context, cea mai puternică armă a dumneavoastră. Executările silite asupra pensiilor nu mai sunt un mit sau o raritate. Ele sunt o procedură eficientă și rapidă, iar de luni, pentru unii, chiar o realitate cotidiană. Nu uitați! Ignoranța nu este o soluție, frica nu este un scut. Doar acțiunea informată și rapidă vă poate proteja veniturile și, implicit, demnitatea. Verificați-vă corespondența, nu semnați acte fără să înțelegeți, căutați ajutor specializat de la un avocat de îndată ce primiți o somație. Protejați-vă pensia. Este dreptul dumneavoastră. Sper că informațiile prezentate astăzi v-au fost de real folos și că acum sunteți mai pregătiți să faceți față unor astfel de provocări. Vă rog să împărtășiți acest videoclip cu toți cei dragi, mai ales cu persoanele vârstnice din jurul dumneavoastră, pentru că, așa cum am spus, aceste informații sunt critice. Nu uitați să lăsați un comentariu cu părerile sau experiențele dumneavoastră, să apăsați butonul de like dacă ați găsit valoare în acest material și mai ales să vă abonați la canalul nostru pentru a nu rata nicio informație vitală. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept la o nouă ediție.